ziua și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, după o pauză de aproximativ 3 luni, am să vă mai spun ceea ce am făcut noi în ultima perioadă. Pentru că v-am arătat acolo cartierul unde am locuit noi. Aveam o locuință foarte mică. Așa cum v-am spus la început, noi când am închiriat acea locuință, am închiriat-o pe copilul meu cel mare, fiind student, care avea o garanție din partea statului francez. Și din păcate, ca student, în afară de un T2, cel mai mult, nu putea închiria mai mult de atâta, pentru că era și normal și logic. Nu poți cum să zic eu, să închiriezi ceva pentru un student mai mult de un apartament cu 2 camere. Și atunci ei considerau că poți să închiriezi un studio sau cel mult un T2, adică un apartament cu 2 camere. Noi, fiind mai multe persoane, adică familie compusă din 4 persoane, acum pot să spun că aproximativ suntem toți adulți, atunci 2 studenți și 2 adulți și un cățel, este destul de greu să stai într-un apartament cu 2 camere, ținând cont că camerele respective sunt compuse dintr-un dormitor și un living care era cu tot cu bucătărie. Având un spațiu așa micuț, cu toate astea ne-am descurcat rezonabil în toată perioada aceasta, dar între timp soțul meu a obținut un contract, cum v-am mai spus, cu CDI, cu perioadă nedeterminată, și atunci a fost mult mai simplu să putem căuta să ne închiriem o locuință corespunzătoare pentru familie. Ne-am dorit totuși ca fiecare dintre noi să aibă intimitatea lui și ne-am dorit 3 dormitoare. Ne-am dorit, bineînțeles, garaj, pentru că având 2 motoare, un scooter, bicicletă, mașină și toate lucrurile astea pentru deplasarea noastră pe aici, prin Toulouse, ne trebuia inevitabil și undeva în care să le și depozităm și să le ținem. Și atunci ideal era să căutăm o locuință cu cel puțin să avem un garaj. Acolo unde locuiam, locuind la parter, și am avut o grădinuță privată și deja era un confort pentru noi mult mai sporit, deoarece noi în România am locuit doar la apartament. Ne-a plăcut foarte mult ideea cu grădinuța noastră privată, așa că am ajuns la concluzia că trebuie să închiriem o casă. Ei, am tot căutat noi vreo 6 luni de zile să închiriem un apartament, ca să zicem, adică o locuință, o casă. Din păcate, în Toulouse prețurile sunt foarte mari la case, așa cum ne doream noi, să aibă și 3 dormitoare și sufragerie living sau așa mai departe. Și am început să căutăm prin jurul Toulouse-ului și am avut chiar noroc, pot să spunem așa, că casa pe care am găsit-o este în prima localitate de lângă Toulouse și în zona unde chiar noi am stat. Adică 3 străzi mai încolo de unde am stat. Cam 5 minute de mers cu mașina dintr-o parte în cealaltă. Doar aici localitățile sunt despărțite doar de un indicator și cam atât. Și atunci am fost foarte fericiți că am găsit.
casa. Casa este compusă din 3 dormitoare, o sufragerie separată, bucătărie, baie, garaj și loc de parcare în fața casei. Este un cartier rezidențial. Acum chiar suntem în zona în care chiar locuim noi. În spatele acestei zone locuim noi, chiar aici în apropiere. Pe aici mergem la cumpărături de cele mai multe ori să ne facem cumpărăturile. Avem un Lidl lângă noi și un Intermarché. Ce să zic, suntem foarte fericiți că în sfârșit am găsit o casă pe bugetul nostru. Este, așa cum v-am zis, un cartier privat. Sunt cam 30 de viluțe în acel cartier. Are o piscină pentru cele 30 de viluțe. Cartierul este închis. Asta e Lidl-ul unde facem noi cumpărăturile. Ce să spun? Iar casa, fiecare căsuță are o grădinuță privată. Este ok ca și suprafață buget. Fiecare dintre noi acum are intimitatea lui. Nu ne mai deranjăm unii pe ceilalți dimineața când plecam, pentru că programele noastre sunt total diferite și atunci e mai ok așa. Localitatea, după cum o vedeți, este o localitate destul de liniștită, aproape de Toulouse. Deci programul nostru nu s-a schimbat deloc. Să zicem că 5-10 minute mai mult față de distanță față de la vechea locuință. În restul este la fel de ok. Aici imediat o să vedeți Intermarché-ul de unde ne facem cumpărăturile. Întâi ne oprim acolo la Lidl, facem cumpărăturile, după aia ne oprim aici la Intermarché, unde ne facem cumpărăturile. Peste drum de Intermarché există un complex comercial în care sunt diverse lucruri pentru casă. Ne-am mai cumpărat și de acolo diverse lucruri și asta este localitatea unde noi locuim. Cam așa arată. V-am spus, doar un simplu indicator separă această localitate de Toulouse. Noi, cum stăteam chiar aproape de această localitate în Toulouse, a fost super ok, a fost, cred că, șansa noastră și norocul nostru. Așa arată, să zicem, localitatea. E destul de liniștită. Am încercat să găsim un loc să fie destul de liniștit, să fie un loc sigur și așa mai departe. Adică să ne simțim și în siguranță și în același timp să ne simțim și confortabil până la urma urmei. No, cam atât pentru astăzi. Dacă, ce știu, aveți întrebări sau doriți să fac un tutorial ceva pentru dumneavoastră în mod special, vă rog să-mi scrieți și atunci eu voi face un alt tutorial și o să vă, dacă știu și răspunsurile, o să și vă răspund la întrebările pe care mi le adresați. Pentru astăzi cam atâta. Vă mai las câteva minute ca să mai vedeți minunata noastră localitate. Și cam atât. Vă doresc o zi frumoasă și pe data viitoare. La revedere!